Hai, că mi-am făcut niște setări și mi s-a blocat puțin jocul până se aplică setările. Așa, haide. Mi se mișcă cât de decent. Mai ești pe fir? N-ai zis nimic, așa am crezut că ai plecat. Așa, hai să terminăm. Time to the attack. Ok. Hai, wait. Înapoi. Trece aici. Hai, încarcă-te putere. Așa. Înapoi, că mă omoară, firai, hai. Hai, hai că mi se face viața. Așa. Hai înapoi la atac. Dă-i. Așa, ține aici. Ce vezi și tu bătaie? Da. Hai, nu că am primit un asist măcar. Așa, hai să iau să văd ceva pentru... Viața mi-ar trebui. Hai să vedem ce pot să-mi iau. Am trebuie bani. Hai. Oh, nu. Nu. Ce? Trebuie să pleci? Ciao. Hai să-i dăm. Închidem. Așa, acum trebuie să mișcă mai bine că nu... Așa, da. Se mișcă mai bine că n-am deschis Skype-ul. Trebuie să mai scad ceva la video. PS... Aici... hai, trebuie să le scad. Love... What? Înapoi. Fie, m-am uitat la setări în loc să mă uită aici. De minimizarea, very love. Ok, aplicăm. Se aplică? Deci, asta puțin de vorbă cu prietenul meu. Până mi-a spus că prima el credea că eu nu filmez, dar când de fapt o filmau acolo așa frumos. Așa, hai, am mai și altul. Am distrus turnul, cred. Temen, am dat level 2. Deci level 4 fiecare. What the heck, man? 4, 3. 1 la 5, foai. Da, și Bacri numele. La fel, cum să jucăm? Da, dați-mă la joc. Așa. Atacă. Așa. Dă-i la mure. Hai. Let's go the attack. Așa. Atac. Așa, hai că încep să fac level. Așa, hai. Tot la atac. După cum vine sunt bun la League of Legends. Dă-i. Nu, trebuie să mai trag. Descotă. Așa, hai că am făcut level.
Așa. Ui, ăla ceva cu mine. Așa. Treci încoace, bă. Da. Fii, m-am activat abilitatea. Distrugeți-l. Dai. Nu l-am văzut pe ăla. Firai. Am level 4. Nu știu că să mă și eu de cafea jet. Dacă ești un clănței, trebuie să iau care merge să ceva. Asta mai ceva acum pentru damage. Armor, da. Asta plus 18 armor. Da, îmi convine. Așa. Eu trebuie să mai măresc atacul. Haide. Și am dat destul de mare. Să zic sincer. Sincer. Să-i învățăm secretare. Hai să... Parcă... ce? What the heck, man? Trecem cu A. Uai, nu mai avem mult. What the heck? Așa. Așa. Trecem cu A, bă. Da, așa. N-am cum să-i bacă singur. Așa, hai, trecem cu A. Q. Mă înțeleg. Am aflat eu pe aici. Ca să cresc în level. Hai că mă respawnez. Așa. Aici nu vine nimic, apoi mă liniștit să comor minion ca să scăzi viața. Haide, tanti. Af. Haide. A plecat. Acum... Fără, cred că nu mai au ce să facă. Așa, let's go. Hai, am venit de aici doar ca să-mi cresc levelul. Am zis că de ce să nu cresc în level? Da, level up. Cred la asta. Așa. Haide. Kill you. Kill. Așa. Așa. Da, you, motherfucker. Asta funcționează? Da. Mă simți și pe mine. Fuia. Deci să încoace minionilor. Așa. Dă-i. Așa. Timp ce se luptă pe acolo, eu avansez de level. Așa, level up. Ultimata. Atacă-l! Așa.
dai tu! Dai, motherfucker! Așa. W. Cu Q. Egal distrugere masă. Și XP pentru mine. Level up. Atacă muse. Așa. Ambuscadă! Ambuscadă! Fiera de ambuscadă. Hai, spune mai repede. Rod. 28 de milioane am ucis. Vedem ce-ți mi-au. Ați recomandată 29 de health. Oh, da, baby. Așa mă vreau. Uai! Ne domine ăștia. Toți trei? What the heck, man? Help me! Așa. Stați să spun că mă sună cineva. Dau leșe că nu pot să vorbesc acum. Trebuie să mai mă sună iarăși. Așa, hai. Atacă. Ups, nu mai vedem ecranul. Da, bine, mesaj. Da, puțin să dau pe vibrații. Sile, speciale. Așa. Hai, dai! Ultimata. Haide, hai. Hai până prind ce fac. Ultimata. Nice, am omorât. Ce urăsc pe ăștia. Firai. Hai să vedem ce pot să-mi iau pentru atac. Atacul trebuie să mi-l sporesc acum. Back. Atac. Damage. Hai, da, la damage vreau. 10 health. E mai bun. Bye. Hai că mai are și health-ul. A fost level 9. Spune că așa... suca efect. Ce efect, da. What? Efect închide-mi. Cățiți! Bine, lasă-mă. Nu pot să răspund. Așa, bă!
Așa, hai, ucide-i. Hai, măcar un asist. Prinde. Gata, așa, hai că l-am omorât pe ăla. Hai, nu înțeleg ce-am blocajele astea. Merge așa, cel puțin măcar pot să joc. Așa. Ia, ce nu e nimica. Cineva, ceva. Nimic. Plus. Scot. Plus ultimata. Hai, retragem-la. Fii. Am buscare, n-am cum să mai supraviețuiesc de băvă. Ok. Nu fii. Fii, m-a omorât. Să-mi bat piciorul. Așa ne vor termina. Ce spune deja. Fii. N-avem cum să câștigăm. Hai să văd. Killer. Assist, pardon. Nici de minioni. Hai să văd ce pot să-mi iau. Pică cu 25, uite cât am aici. Hai să aștept. Hai puțin să aștept. Și pe da. Aha, ăsta e bun. Trebuie da puțin să fac episod. Așa. Așa. 100 de main, 71 armor. Și puteți ai 863. Perfect. Așa. Hai să mai ce mai de bot? Nu, am putut. Așa, hai. Die, motherfucker. Nu l-am văzut pe ăsta. Dă-i mă, nu mai pot. Nu mai văd bine. Vreau să dau respawn. Fie. Două. De cât durează meciul. Fai. Ce pot să-mi iau? Mai nimic. Back. Adapt speed. Nimica. Înțepărea de Varmage. Era înțepărea de Varmage. Asta, uite, ăsta era fine. Ăla aproape eram overpower. 500 de health. Am prea puțin viață. Așa ne omoară. Ne omoară. Nu fie. E mega overpower. Fira. Zic că chiar să mă duc la bază.
Mai vrem să facem pe 4 de moarte. Gata. Așa. Așa. Avem. Așa. Haide! A, fiere. Mă fac gigantic. Că... What? Ma piciorul. Nu e atâta timp și nici cum, frate, nu reușesc să termin o dată măcar. Cum să termin, mă duc și presc mâna dacă mi-am dat pisare în mod și tot sună. Să vedem, 5 atac speed by. Să cât are? Vreo 2000 și nu știu cât. Hai. Fiecare chestie. Vede și tu câți îs măcar. Uite-te! Vezi că mi se va opri undeva... Nu, am spus că mi se va opri undeva mirific. Cum se spune, știți? Mi se va opri undeva mirific. Da, așa. Hai că câștigăm teren. Hai că... dacă te-mi prinde măcar... Hai că victoria cred că e aproape. Haideți! 23 pe turetă. 23 ca boșii de boi. 23 ca boșii de boi. Așa. Hai sus pe tureta. Da. Ăla chiar e tâmpit. Vom reuși. Noi reușim. Noi reușim. Sau da, nu vom mai reuși. Noi nu vom mai reuși. Da, la, le, he. Nu am curajul de aici. Să înapoi. Gata. Dacă plăci să o iau. Da. Ce să-i pun? Vai. Fă ceasul în casă. Aici o să fie greu. Clar că nu vorbesc cu noi de oarece îți concentra la joc. Shut down. Q. Nu mai văd. Ne dominăm? Cum așa?
Aaaa, ce ne scapă? W. Q. Ah, că l-am tras-o. Trecem cu A. Așa, așa, level up. Așa. Ah, noi sus și o turetă, iarăși. Aici. Beyond the dark. Aici nu, ăsta e ca nou să câștig. Dacă câștig o să fie super. O să dea mult XP. Și poate chiar și din aia ca să pot să-mi deblochez. O să deblochez astea un nou aspect. Cam am la unul care nu e default-ul cum arată. Și la ce mă refer. Dar what? Uitați-vă! O să nu mai eu măcar. Ia retragere! Retragerea! Mama mia, cum mă asta? Nu mă spune, nu mă ucid. Help me, please! I'm back. What the heck? Chiar ăștia cu mine până-mi fac nu mă omanesc. Mă e la extrem. Mă, cum e mare. Asta, critical, nu. Livestream of this health, asta, those rich armor. What the fuck? Bye. Am făcut ceva mult mai bun. Mamă, 1047 atacul speed. 390 viteza. Uai. Ce tare, frate. Oare mai știi și FPS-urile? Nu știu. Așa. Poate să fac în curând și un livestream. Nu știu. Voi vedea eu. Așa. Ce bine mă simt când am putere. W. Așa, hai. Oale. Apisa nu va fi ultimat. Așa. Hai, dacă înțelegem toată asta, vom fi boși. Așa. Dă-i. Așa. Cut. Așa. Hai să terminăm și toată asta. Spawn de super minions. Așa. Dai. Hai, poate câștigăm. 30. W. Q. R. Pe ultimată. Dă-te măta de găvănat. W. Hai. Da, dacă prindeam pe ăla ce făceam. Păi W-am. Eu acum trebuie să fug. Da. Gata. Nu jucăm retragerea. Că nu am eu. Am curaj. Războiul de baut, bă. W. Ui! Da, că n-am curaj.
Mare. Mamă, ce mai bucura să câștigăm. Ce mai bucura eu acum. Uite, asta să mă să mai ascult ultimata aia. Quit. W. Așa. Quit. Quit. Așa, hai. Nou la very boss attack. Mama. Let's go. Da, ce rapid fug, frate. Trebuie să-mi dau un bun. Așa, deci am 1300. Aș putea să-mi iau ceva. Să văd. Recagerea, tragerea. Deci magie. E tare. Din asta. Hai, iau. Se parcă era ceva aici cu... am luat deja. Așa. 120 atacul. Eu el să mă apap. Dacă am și viață destulă, asta aproape overpower. Aproape nu încă overpower. Încă, dacă ai fi overpower, aș câștigam. Dar atunci, mamă, ce aproape eram să câștigăm. Dacă câștigăm, zi eu avansez level-ul. La level 3 la 4. O, da, aia cât are. Atacul. Și cu E, cu R. Let's go. Hai să... Dacă mi-ai spus asta, nu ăla. Așa. Bun, și cum psicotrip. Așa ar părea. Mersi că te închini în fața bossului tău. Dacă tu ți-am atacat aici, am câștigat. Dați flyeri. Hai să văd dacă pot să mai iau. Dacă pot să transform ceva pentru her. Așa. Defense. Here. Așa mi-am luat. Așa. Acum o să dueze ceva. 226. Level 3 deja. Deci... What? 33 de minute durează meciul? What the heck, man? Ce mai meci? Doamne, ăsta este din meciurile alea care te miră. Și te miră meciurile astea. Q de blues. Pot să trăv... Nu! Cât mai e? Firai! Haide! Atacă! Atacă! Firai! Filmez! Hai, bă! Acum am întrebat... nu e vorba dacă cu cine, dacă mai vorbesc să o filmez. I-am spus că filmez. 30... i-a chemdat. Deci nu vezi că e cel mai lung meci de lor pe care cred că a făcut cineva vreodată. Așa. Back. Defensivă. Nu mai pot să-mi iau nimica. Bine, hai. Să aproape de
Bază. Trebuie să-i dau puțin. Dau ultimata astea. Bă, așa. Știi cum așa, drăguță. Da, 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 da. Chiu. Afel a scăpat. A scăpat ca prin minune. Nu știu cum a putut scăpa de furia mea. Așa. Upsi, eu la acolo. Hai, Cristi. Let's do this. Let's do this. Hai să iau ăsta. Parcă să știam. Așa. Așa, așa. Așa. Hai să ne dăm omul pe ăsta. Gata, pe 78 și aici parcă trebuie să fac ceva. Nu mă pricep așa de bine. Nu trebuie baza pe asta, da! Așa. Hai. Hai că l-am atras. Uai, ce lag și-am tras greșit. Așa. Acum, cum s-a făcut asta? Nu. Chiar trebuie să distrugem Nexus-ul. N-avem voie să-l atacăm. What do you... Așa. Nu, pierdem. Nu, hai că vin pe la și poate ne apără. Ce bun a fost! Haideți voi, please, spuneți-mi că-i batem. Ne domină deja, de mult ne domină. Ups. La mine nu mai putem. Cred că vom pierde meciul ăsta. Da, nu imaginez cum poți tu un meci așa de lung. Deci un meci așa de lung. Sincer, Sfântule Domn, cum poți să fie un meci așa de lung? Cum mă explică și mie cineva? Îmi explică și mie. Explică și mie cineva cum un meci poate fi așa de lung. Așa, dăm eu poșă. Așa, hai că mi-am dat o poțiune. Nu să cred, frate. Cum? Și nu că supăra, dar pe mine mă miră că un meci durează atâta. Deci, în câteva secunde voi face 40 de minute, cea mai mult videoclip al meu. Dacă mă vedea lângă 20 de minute, va fi videoclip de o oră care v-am promis. Gândiți-vă, o oră întreagă cu League of the Legend. Că nimeni n-a făcut asta. Mă fel cum la un meci. Dar deci,
De acum 2 luni, dacă mai durează ce mai lung meci care poate. Nu spune cineva cum statul meci mai lung de o oră. Măi, ce e aici? E bombardare de război aici. Trebuie să facă viața mie. Așa. Wow. Luat. Nu am văzut colopul. Nu, oricum nu cred că mai durează mai mult de încă vreo câteva secunde. Că acum e o luptă epică, care e imposibil să nu fie o luptă din asta, the final battle. Asta e cea mai tare luptă. Nu. Nu să mor. Ne-au bătut ăștia. Păi, cam atât am pierdut, dar a fost un meci extraordinar de lung. Hai să vedem, avantat de level. Nu spui că nu-mi dă niciun punct de experiență pentru... Hai să vedem, deci am avansat la 0. 0, fratele meu. 0. Cum naibii? 11. Bine. 43 de minute a durat. Aici. Acum eu voi uit puțin să văd mai la store. Dacă băite să-i dau eroi, nu mai știu exact. Acum mai... Da, parcă aici. Nu. Ui, n-ai să văd eroi ca să-i... La pana oare? Da, nu știu dacă... Eu am blocat un erou. Ups. Că se încarcă. Ok. Da, aici oare? Da. Champions, uitați aici, bă, aici. Aici, deci o am pe ăsta. Asta e. Îi dați pe toți ca ea mea. Păi eu ce vreau să fac? Vreau să mă la Dilia. Așa. O am. La Champion. Mai lipsesc. What? Stai, nu am pe Dia? Nu vreau să plătesc. Am zis, uite. Trebuie să îi am. Da, am. Un loc cu 390. Uite, ăsta. Așa, Assassin asta. Unlock. Item unlock, down. Assassin Mr. E. Așa. Ăsta. Deci... Avem ce mai în speci. Blestic. Oi, ești pești. Ai mă pești, că ai mi și pe. Uite, nu vreau să fac donații. Hei! Drift? Nu, asta îmi plăcea mie. Uai, dar ce scump e. Pe un col l-am avut, dar e super scump. Hai să mai vedem. Uite, ăsta știam că era ăsta chiar e fain. 558, nu e așa de scump.
Ultima sa formă. What the heck? Better Plan Zeus. Wow, cum arată! Sfinte sisoie. Și fără oase, pește. Clasicul. Bine, oricum mi-am cheltuit banii. Este, am desuit luptă. 175. Da, se gândea pe meserii. Bă, cam să era jucat. Știu până cu așa. Deci, se barbar. De știință, așa. Deci, cam atât a fost pentru această... Ok. Asta zice.